cu Dominic Fritz, vă rog. Dominic, tu ești? Bă, să nu te recunosc, bă. Bă, să nu te recunosc, bă. Da, te îmbogățești. Ce să-ți dau? Un miel. Îți dă tata mielul. Cărcă să miel. Auzi, mă, ce-ai făcut, mai ai umplut Timișoara de ouă cu picioare, mă? Da, am văzut, da. S-a supărat lumea, bă, Dominic, bă. Cum decorații? Pe astea-s decorațiuni de Paște? Unde ai văzut tu ouă cu picioare, mă, Dominic? Tu nu te-ai prins ce reprezintă? Păi, cine are, mă, ouă și mai jos picioare? Aha, ai văzut? Ai văzut că știi? Bă, cine a venit, mă, cu ideea asta? Hai, înțelegeam dacă făceai banană cu ouă, știi că ăștia banane, blugi, alea, și le-ai mai și pus în jurul statuii. S-a supărat și sculptorul ăla. Tu n-ai înțeles mesajul? Cum nu e niciun mesaj? Ba, e mesaj, că ai pus ouăle lângă statuie și toată lumea știe vorba, vino încoace la statuie să-ți dau puțină, a? Auzi, da, ai vreun plan pentru decorațiuni de 1 iunie, de ziua copilului? Că am o propunere pentru tine. Fii atent cum facem niște bani. Vin eu, cam eu pe cineva, rupem picioarele alea la ouă și în loc de picioare le punem niște codițe așa. Pe cum ce înseamnă? Copii, mă, copii cruzi. Tu n-ai văzut la microscop?